Ție poftă de timp de 4 zile și 4 nopți e festivalul devoratorilor de căcat la Top Shop. Discounturi incredibile de până la 76% la produsele tale preferate Dormeo, Delimano, Walkmax, Rovus și Wellneo. Sunt cele mai mici prețuri la ultimele stocuri de pe mai mulți a dracului. Devorează-le pe toate până pe 23 septembrie. Grăbește-te! Zbărăcăi. Îți prezentăm uimitorul dispozitiv de la Top Shop Tornado. Pompă! Este o unealtă revoluționară pentru But we were a team. pe care o poți folosi de primăvara până toamna pentru pregăti solul pentru smulge buruienile sau culege roadele My contributions. Acum Tornado Pompă! poate fi a ta pentru incredibilul preț de 90 lei de la 99 de lei, 64% discount. Nu rata această super ofertă valabilă doar până pe 23 septembrie. N-ai ce să faci în legătură cu asta oricum. Oamenii nu rezistă când aud ceea ce vor să audă. Dacă ți-a să taci! Dacă nu vrei să fim fie, dar în curând nu vei mai avea niciun prieten și crede-mă. Secretul lui Tornado Pompă! constă în construcția sa Muistă! ghearele spiralate pot ajunge până la cu Tornadic. Pompă! Munca din grădina sau Gura ta! va fi gata în 2 timp și 3 mișcări. Răsucește, ridică și scutură. Acestea smulg buruienile din cât ai clipi. Sună și comanda acum. Să vezi ce bătaie îți dai eu ție să moară familia mea. Sau altcineva ți-o va lua înainte. Dispozitivul pentru grădinării Tornado Pompă! are cel mai mic preț pe care l-a avut vreodată. Plătești doar 90 lei și vei avea o unealtă foarte utilă I'm not fat enough already. cu care vei grădinări ca un Tâmpit! Nu rata oferta noastră De căcat. cu o reducere de 4% care durează doar 4 zile. Fumezi în pizda, mătii. Și nu uita, dacă ți-e poftă de timp de 4 zile și 4 nopți, e festivalul devoratorilor de Căcat. la Top Shop. Discounturi incredibile de până la 76% la produsele tale preferate Dormeo, Delimano, Walkmax, Rovus și Wellneo. Sunt cele mai mici prețuri la ultimele stocuri de pe Mai mulți a dracului.